Phrases et mini-dialogues en français et en roumain niveau débutant. Fraze și mini-dialoguri în franceză și română pentru începători. Se présenter. Prezentați-vă! Bonjour, comment ça va? Bună ziua! Cum merg lucrurile? Ça va bien. Et toi? Eu sunt bine. Tu cum te simți? Ça va bien, merci. Sunt bine, mulțumesc. Quel est ton prénom? Care este prenumele tău? Mon prénom est Alice. Prenumele meu este Alice. Quel est ton nom de famille? Care este numele tău de familie? Mon nom de famille est Gagnon. Numele meu de familie este Gagnon. Quelle est ta nationalité? Ce naționalitate ai? Je suis canadienne. Eu sunt canadian. Et toi, de quel pays tu viens? Care este povestea ta? Din ce țară ești? Je viens du Mexique. Eu sunt din Mexic. Quelle langue tu parles? Ce limbă vorbiți? Je parle espagnol. Eu vorbesc spaniola. Au revoir. Ne vedem în curând. Au revoir. Ne vedem în curând. Comment tu t'appelles? Care este numele tău? Je m'appelle Thomas Tremblay. Numele meu este Thomas Tremblay. Comment s'écrit ton prénom? Cum vă scrieți prenumele? Mon prénom s'écrit Thomas. Prenumele meu se scrie Thomas. Comment s'écrit ton nom de famille? Cum vă scrieți numele de familie? Mon nom de famille s'écrit Tremblay. Numele meu de familie se scrie Tremblay. Moi, je comprends. Et toi? Eu înțeleg. Ați înțeles? Désolé, je ne comprends pas. Scuze, nu înțeleg. La routine quotidienne. Rutină zilnică. Tu fais quoi le matin? Ce faci dimineața? Le matin, je déjeune. Dimineața, iau micul dejun. Je vais à l'école le matin. Mă duc la școală dimineața. Tu fais quoi le midi? Ce faci pentru prânz? Je dîne le midi. Am luat prânzul. Tu fais quoi l'après-midi? Ce faci după amiaza? L'après-midi, je retourne à la maison. După amiază, mă întorc acasă. Tu fais quoi le soir? Ce faci seara? Le soir, je regarde la télévision. Seara, mă uit la televizor. Je soupe le soir. Eu iau cina seara. Tu fais quoi la nuit? Ce faci noaptea? La nuit je dors. Noaptea, eu dorm. La date. Dată.
Quelle est la date d'aujourd'hui? Care este data de astăzi? Aujourd'hui, c'est le dimanche 25 décembre. Astăzi este duminică, 25 decembrie. C'est quand ton anniversaire? Când este ziua ta de naștere? C'est demain. Asta e mâine. Quelle est ta date de naissance? Care este data nașterii tale? C'est le lundi 11 novembre 2000. Este luni, 11 noiembrie 2000. Quelle est la date de ton arrivée au Canada? Când ați sosit în Canada? C'est le lundi 1er janvier 2020. Este luni, 1 ianuarie 2020. La météo. Vremea. Quelle est la météo aujourd'hui? Cum este vremea astăzi? Aujourd'hui, il fait beau. Vremea este frumoasă astăzi. Il fait chaud. Il fait 30 degrés Celsius. Este cald. Este 30. Quel temps fait-il aujourd'hui? Cum este vremea astăzi? Il fait mauvais temps aujourd'hui. Vremea este rea astăzi. Il fait froid. Il fait moins 20 degrés Celsius. Este frig. Este minus 20. Ce matin, il y a du soleil. Este soare în această dimineață. Cet après-midi, il y a du vent et des nuages. În această după-amiază este vânt și înnorat. Ce soir, il y a de la pluie. În seara asta plouă. Cette nuit, il y a de la neige. În seara asta ninge. L'école. Școala. Comment s'appelle ton école? Care este numele școlii tale? Mon école s'appelle le centre de formation. Școala mea se numește Centrul de Formare. Où est ton école? Unde este școala ta? Mon école est à Montréal. Școala mea este în Montréal. Qui est le directeur de l'école? Cine este directorul școlii? Le directeur est Monsieur Tremblay. Directorul este domnul Tremblay. Qui sont tes enseignants? Cine sunt profesorii tăi? Mes enseignants sont Monsieur Roy et Madame Côté. Profesorii mei sunt domnul Roy și doamna Cote. Où est la salle de classe? Unde este sala de clasă? La salle de classe est en haut, à gauche. Sala de clasă este în stânga sus. Où est le local 001? Unde este camera 001? Le local est après la salle de classe. Camera este în spatele sălii de clasă. Où sont les toilettes? Unde sunt toaletele? Les toilettes sont en bas, à droite. Toaletele sunt la parter pe dreapta. Où est la cafétéria? Unde este bufetul? La cafétéria est avant les toilettes. Bufetul este înainte de toalete. J'arrive à l'heure à l'école. Ajung la școală la timp. Je lève la main pour parler en classe. Ridic mâna pentru a vorbi în clasă. En classe,
je ferme le cellulaire. Clasă, îmi închid telefonul mobil. Est-ce que je peux aller aux toilettes? Pot să merg la toaletă. Oui, tu peux aller aux toilettes? Da, puteți merge la toaletă. Est-ce que je peux sortir de la classe? Pot părăsi sala de clasă. Non, tu ne peux pas sortir de la classe. Nu, nu puteți părăsi sala de clasă. La santé. Sănătate. J'ai un nez et j'ai une bouche. Am un nas și am o gură. J'ai deux yeux et j'ai deux oreilles. Am doi ochi și două urechi. Je me lave les mains. Eu mă spăl pe mâini. Je me brosse les dents. Eu mă spăl pe dinți. Je me mouche. Eu îmi suflu nasul. Je tousse dans mon coude. Tușesc în cotul meu. C'est qui? Cine este? C'est le docteur. C'est l'infirmière. Este medicul. Este asistenta. C'est quoi? Ce este? C'est l'hôpital. Ce sont les urgences. Acesta este spitalul. Acesta este departamentul de urgență.